Bine v-am regăsit! Vă propun o problemă de clasa a 6-a, o problemă ce pune în evidență ortocentrul unui triunghi. Ni se dă triunghiul ABC, colorat cu roz, pe figura în care cateta AC este mai mare decât cateta AB, se duce mediatoarea segmentului BC, care taie pe AB în E, pe AC în H și pe BC în M. Deci EM este mediatoare. Conform definiției mediatoarei, deducem relațiile 2, și anume BM egal MC, mediatoarea este perpendiculară adusă prin mijlocul segmentului, perpendiculară pe segment, da? Și MH perpendicular pe BC. Avem 90 de grade. Bun. Ni se cere să arătăm că BH este perpendicular pe AC. O problemă simplă în care, unind pe C cu E, în triunghiul CEB avem EM este o înălțime, da? Fiind mediatoarea segmentului BC este perpendiculară pe BC, deci EM este o înălțime în triunghiul CEB. CA este perpendiculară pe AB, din ipoteză avem triunghiul dreptunghic CAB, deci este a doua înălțime în triunghiul CEB. EM și CA fiind două înălțime ale triunghiului CEB, rezultă că H este ortocentrul triunghiului. H este ortocentrul triunghiului CEB. Așadar, BH, unind pe B cu ortocentrul, BH va fi a treia înălțime în triunghiul CEB, conform definiției înălțimii, BH perpendiculară pe EC. H ortocentru, deducem și BH a treia înălțime. O problemă simplă, o problemă frumoasă, în care trebuia să cunoaștem, deci, proprietățile mediatoarei, să recunoaștem că intersecțiile a două înălțimi este ortocentrul triunghiului și, categoric, și a treia înălțime trece prin acest punct, așadar, problema demonstrată. Cam atât pentru astăzi. Ne revedem în materialele următoare. O zi bună, pa, pa!